Salutare tuturor! Este timpul pentru un nou episod și sunt foarte încântată! Să înceapă provocarea cu decorațiuni luxoase versus sărace. Se încinge atmosfera în bucătărie, așa că să aruncăm o privire prietenilor noștri. După tine! Au, Tracy, ce tort minunat ai acolo! Așteptați o secundă! Prietenii tăi sunt aici? Dulce! Elsa are toate decorațiunile din lume! Nu! Nici măcar nu au ajuns pe tort! O tragedie națională! Doamnelor! Așteptați, oameni buni! Priviți! Care erau șansele ca bomboanele să fie aterizat perfect pe tort? Elsa, ai cumva superputeri sau așa ceva? Înfulecați! Asta trebuie să fie incredibil! Da, ați ghicit! Este total spectaculos! Sărim în sus de bucurie! Viața este dulce! Nom, nom, nom! Wow! Este timpul pentru provocare! Bucurați-vă, doamnelor! Woohoo! Decorăm torturi? Da, fato! Mă întreb ce va primi fata bogată Tii! Bine! Tuburi și... priviți! Tracy are un platou cu fructe șmechere! Nu este corect! Oricum, uitați-vă la cele toppinguri! Prima pe listă? Ciocolată! Au, frate, ce răsfăț, vă spun eu! Elsa, trebuie să vezi asta! Uimitor, nu? Iar Tracy nu se oprește aici? Așa de delicios! Poate că ar fi trebuit să cheltuiască banii pe niște decorațiuni de torturi, nu? Nu arată prea arătosti. Nu e ca și cum tu ai face mai bine, Elsa? Ce ar putea face fata asta cu un furtun de plastic? Ce? În niciun caz! Dulce, dulce miere! Arată incredibil! Tort de fructe acoperit cu jeleu de miere! Wow! Toarnă-mi mie! Fii atentă la ceea ce-ți dorești, Tracy! Lecție învățată! Doamnelor, deschideți! Macarunsul perfect! Este așa de strălucitor! Și pentru Elsa, jeleuri! Dar cu siguranță își dorește să aibă desertul lui Tracy! Lovește! Ce e înăuntru? Wow, wow, wow! Sos de marshmallow! Tracy, ai idee cât de uimitor este asta? Sunt așa de geloasă! Biata Elsa, ce vei face? Ce-ar fi să-ți mănânci jeleurile delicioase, desigur! Am atras atenția lui Tracy! Atât de multe arome diferite! Inclusiv brocoli și vinete? Ce-ar trebui să facem cu ele? Ciudat! Am înțeles! Scoate un macaruns mic. Acum ce urmează? Mă întreb. Îl infuzează cu jeleurile acelea obraznice. Ce se va întâmpla? Wow! Așa de delicios! Sperăm că nu are gustul acelor jeleuri. Îl vei zdrobi? Da, dragă! Bam! Poate un ciocan mai mic data viitoare? Iubito, ce avem aici? Ursuleți! Așa de delicios! Și uitați-vă la cutiile micuțe ale Elsei! Și jeleul uriaș al lui Tracy! Haide! O grămadă de bunătăți! Elsa nu are nicio problemă! O armată de ursuleți! Tracy! Ursuleț mare pe poziție! Susține un spectacol? Tracy, ești ciudată! Da!
E timpul să mergem în lumea ursuleților! Muahahaha! Se topește! Aoleu, aproape gata! Au mai rămas câteva jeleuri! Au, vai! S-a făcut cam cald aici! Uite! Jeleul este peste toată ciocolata! Va fi delicios de înfulecat! Au, iubito! Scufundă-l în jeleu! Au! Bucurați-vă, fetelor! Vedeți ce se poate întâmpla dacă vă înțelegeți? Doamnelor, deschideți! A luat? Asta înseamnă că e timpul pentru pizza? Da! Iată toppingurile! Uimitor! Să punem acele bunătăți! Încă un lucru! Trebuie să-l gătim pe acest năzdrăvan! Nu am absolut nicio idee despre cum funcționează, dar oricum, pizza este gata! Elsa! Ha! Ce, Doamne iartă-mă, este asta? Da! Bingo, bingo, bingo! Ea își gătește felia neastâmpărată! Ta-da! Este foarte mișto! O pizza doar din jeleu! Tracy a renunțat la absolut orice pentru ea! Nici o sumă de bani nu ar putea cumpăra vreodată un deliciu așa de drăguț! Oh, frate! Raiul burgerilor! Cât de mișto! Elsa nu a mai văzut niciodată asemenea gustări până acum! Ce are fata bogată? Ce? Diamante? Doamne! Cu ce se ocupă tatăl tău? În plus, sunt extrem de rare și comestibile! Uimitor! Și Elsa a primit bunătăți? Ce tare! Bucură-te, Tracy! Sclipește, sclipește! Diamantele ți-au făcut dinții de diamant? Wow! Elsa, de ce nu încerci și tu burger și bomboane? Nu știu ce să zic despre asta, dar hei, nu strică să încerci! Să facem! Sau poate că dinții curcubeu fac parte din afacere? Arată grozav! Tot ce mai rămâne de făcut este să trecem la cartofii prăjiți! Nu-i putem lăsa pe năzdrăvanii aceia să scape, nu-i așa? Elsa! Tracy a o mușcătură! Au, e atât de drăguț din partea ta, Elsa! Cea mai bună zi din viață! Timpul burgerilor! Oh, voi două, bucurați-vă de acele delicii! Nom, nom, nom! Trebuie să vă curățați și gâtul! Și apoi, cred că un pui de somn este ceea ce mai lipsește! Vă mulțumim mult pentru vizionare, prietenii! Noi episoade apar tot timpul, așa că știu că vrei să apeși clopoțelul pentru a ține pasul cu echipa noastră trăznită. Lasă-ne în comentariu care a fost partea ta preferată din episod. Bine, vă lăsăm acum! Bucurați-vă de ziua de astăzi! Pace! Semnat Echipa!